Bună, Cătălina, și bine te-am găsit! Bună! Dragilor, pentru cei care vedeți materialul acesta, cu Cătălina deja am lucrat în ediția a 5-a din Start în Bac și ne-am văzut astăzi să ne povestească mai multe despre experiența ei și cum a fost pentru Cătălina Start în Bac. Cum a fost pentru tine, Cătălina? A fost o experiență bună, o recomand tuturor. Ok. Eu până să intru în cursul tău nu știam nimic la română. Mă uitam la comentarii și mă gândeam, domne, cum învăț atât? Nu știu ce memorie trebuie să am să pot să le învăț, să învăț atâtea comentarii. Și de subiectul 2 iarăși mi-era foarte frică. Da, te-ai descurcat până la urmă cu ele? Da, da, a fost foarte bine, da. Bun, perfect. Hai să luăm pe începutul. Cum ai aflat tu în primul rând de cursul ăsta? Net, Instagram. Net, Instagram, ok. Da. Ce ți-ai spus când m-ai găsit? Sau unde m-ai găsit după Insta? La, în a 11-a, în a 12-a? În clasa 12-a și în clasa 12-a? Am intrat la un curs gratuit de-al tău și am văzut acolo povestei de Harapal foarte bine, despre ce am mai vorbit, Baltagu și încă o operă, încă o poezie. Și eram, gata, iau cursul ăsta că sigur o să mă ajute. Perfect. Făceai comentariile să fie așa, ca o poveste. Doare la ureche. Da, foarte super. Simplu. Cum învățai tu înainte la română, Cătălina, înainte să mă cunoști pe mine? Cam cum învățai tu? Făceam. Ok. Învățam comentariul, ziceam cap-coadă și după 2 zile nu mai știam să zic. Da, căltocisei. Da. Am înțeles. Cum ți se pare că ai învățat după ce am început să lucrăm? Totul logic. Mă uitam și știam. A, stai, deci aici spusese Alex ceva despre titlu. Deci titlul reprezintă numele autorului, numele personajului principal la Ion. Eponim. Și e eponim și nu știu ce. Și totul logic. A fost o experiență minunată și o recomand oricui. Super. Merită. Asta voiam să te întreb. De la ce notă ai plecat înainte să lucrăm împreună, Cătălina? Pe unde erai cu nota la de pregătire? 5. 5, 6. 5? Ok, super. Și unde ai fost la BAC? 7,45. Foarte tare. Deci ai crescut cu aproape 2,5. Da. Super. Ești fericită, ești mulțumită cu nota? Da, sunt mulțumită. Foarte tare, bravo. Chiar vreau să te întreb în momentul de față, Cătălina, dacă ar fi să descrii într-un cuvânt tot cursul Start în BAC, în ce cuvânt le-ai descrie? Minunat, relaxant. Descriu în 2 cuvinte. Super tare. Bun, perfect. Așa că, Cătălina, mă bucur din suflet că am lucrat împreună, să știi că sunt foarte mândru de rezultatele tale. Și în momentul de față, dacă și tu ești în clasa 11-a, 12-a și vrei să înveți alături de mine, alături de noi din Start în BAC, dă click pe linkul de mai jos și hai să povestim mai multe despre Start în BAC și cum putem să lucrăm împreună. Cătălina, felicitări și mă bucur că ai făcut procesul ăsta. Mulțumesc!